Am revenit la discuția noastră din această după-amiază și încercăm să intrăm în spatele a ce înseamnă un marketing de calitate. Iar invitații mei în platou sunt domnul Michel Rod, profesor de marketing în Canada la Sprott School of Business, Carleton University of Ottawa. Thank you and welcome again. Și Tudor Jijie, Universitatea Alexandru Ioan Cuza, lector universitar, doctor în cadrul acestei universități și cel care a, să spunem, coordonat și coordonează proiectul cu finanțare europeană efectiv HR de la Eastern Marketing Insights. Proiectul care practic a permis aducerea lui Michel la Iași și cu această ocazie ați avut câteva întâlniri foarte importante, pe de o parte cu oameni de afaceri, reprezentanți ai societății civile, într-un eveniment separat și pe de altă parte cu studenți de la școala doctorală a Universității Alexandru Ioan Cuza. Și vreau să-l întreb pe Michel, care a fost impresia sa legată, sau după aceste două întâlniri, prima oară legat de ce a fost la întâlnirea cu oamenii de afaceri. Un feedback de la această întâlnire. I was very impressed and I enjoyed my time in both discussions. Am fost foarte impresionat și mi-a plăcut foarte mult să particip la cele două evenimente. In our first meeting with members of the business community and Rotarians and prima noastră întâlnire cu oameni de afaceri, cu rotarieni, cu oameni din zona universităților. We had an opportunity to talk about am avut oportunitatea să vorbim current MBA thinking in terms of shaping our MBA programs and what is it that we're trying to achieve despre modul în care noi ne creăm aceste programe de MBA, despre care ar fi obiectivele unor programe de MBA. And so it was very interesting to hear feedback from the audience. A fost interesant să aud feedback-ul audienței în legătură cu ceea ce noi intenționăm să facem în programele noastre de MBA. And most rewarding for me was when talking about the possibility of partnerships with the university here. Am discutat despre posibilitatea noastră de a face un parteneriat aici cu universități de aici. That there were members of the audience putting up their hands saying, "Sign me up. I will do that international MBA." A fost foarte plăcut pentru mine să constat că au fost oameni din audiență, reprezentanți ai universităților din Iași, care au spus, da, vă luați-mă în calcul, vreau să fiu partener pentru Deci noutatea este că intenționați să lansați un MBA aici în parteneriat cu Universitatea Alexandru Ioan Cuza? In an ideal world that would happen. So it's the early stages. Ideal asta se va întâmpla. Suntem într-o etapă preliminară. Da. Yeah, so everyone's doing their due diligence. They have to investigate us and what capacity we have to deliver. Fiecare își face treaba pe acest subiect. Ei se referă la noi. Noi îl investigăm, analizăm, da, oferta lor, ei la rândul lor. Dar e complicată ca procedură? It's not a complicated procedure. It's just we're taking a more systematic approach as a university. Doar că e vorba de o abordare sistematică. Avem mai mulți pași de urmat. So historically we have responded to offers to partner. Noi am răspuns de-a lungul timpului ofertelor pe care le-am primit de la potențial parteneri. Which has resulted in us having an MBA in Iran for 8 years. Ca rezultat, spre exemplu, am avut un MBA în Iran 8 ani de zile. In China for 12 years. În China de 12 ani. We're now in our 6th year in Bogota, Colombia. Avem un MBA aflat în al 6-lea an de existență în Columbia. Now we no longer have the program in Iran. Nu mai avem programul din Iran astăzi. But we have the capacity dar avem capacitatea to perhaps deliver a third international MBA. Să regenerăm un al treilea program de MBA. So we've now got a more systematic process for evaluating acum and being more strategic. Am pus la punct mai mulți pași pe care îi urmăm și suntem mai strategici în abordarea aceasta noastră prin care să ajungem la o finalitate legată de al treilea MBA potențial. Și de regulă pe cine vedeți ca având sau fiind cel mai potrivit să urmeze un MBA de genul acesta? Cui vă adresați? Who's the profile of an MBA client? Of a typical MBA student is somebody who has a degree in something other than business. Deci, de regulă, cineva care are o diplomă într-un alt domeniu decât business. Deci, cum ar fi, de exemplu, un medic, un istoric, un specialist în informatică. Cineva care a avut o diplomă într-un alt domeniu decât business. De ce nu le vedeți atât de compatibile? Adică, știu că e profilul ideal.
De ce, te rog să îl întreb, de ce nu vede că formarea, să spunem, în zona afacerilor, a business-ului, este compatibilă cu un MBA în marketing neapărat? De ce nu recomandă? There is not necessarily a compatibility between having a previous degree in business administration and now having an MBA. Adică un manager, un antreprenor nu este neapărat ok pentru sau nu le recomandă un MBA în zona marketingului? So a manager, an entrepreneur with the previous degree in business administration wouldn't fit an MBA program? They might, but they're not the ideal target market. Deci ar putea să fie potriviți pentru un program de MBA, dar nu sunt neapărat piața ideală. Why? The reason mainly is that the subject matter, the content that one would learn in an MBA is virtually identical to what one would learn in a Bachelor of Commerce. So it's the same material. Deci ei ar învăța practic lucruri foarte asemănătoare, aproape redundante, legate de business, ceea ce au învățat în facultate ar fi cumva același lucru pe care l-ar învăța aici. Because even in the Bachelor of Commerce or in Bachelors of Business Administration, we take a managerial perspective. So we're teaching them to be managers. Pentru că noi, și aici e vorba de școala canadiană, sorry for the parenthesis, deci noi deja, la nivel de licență, de studii de licență, noi deja îi pregătim pentru a fi manageri. Deci tot ceea ce fac dumnealor în programa lor de licență de 4 ani e deja setat pentru a scoate pe omul respectiv ca manager. Și atunci... Sunt foarte mulți manageri care se regăsesc în a se întoarce la școală la un moment dat. There are a lot of managers that find themselves think that they should get back to school again. Absolutely. And historically most MBAs were populated by engineers. Exactly. Okay. In North America, most MBAs come from engineering. They take their engineering degree and then they want to develop managerial skills, business skills. De MBA din America de Nord, în principal, vin de pe zona tehnică, de pe zona inginerească. Yeah. So again, nu se întâmplă și în România neapărat. Well, in Romania it's not necessarily. Nu greșesc, Tudor, nu? No. Well, the single real MBA's program that I know that are... Deci programele de MBA pe care eu le cunosc ca fiind programe de MBA certificate, într-adevăr, pe stil nord-american, cele pe care le știu în București, de regulă au un profil cam asemănător. Totuși sunt mai degrabă persoane care n-au terminat facultăți, sunt persoane care, de business, sunt persoane care au un business în domeniul lor de bază, să spunem domeniul medical, și mai departe descoperim că funcționează într-o piață complexă, că businessul lor a crescut foarte mult, spun, wow, am nevoie de fapt și de o pregătire de specialitate de tip management și atunci aplică la un MBA. Dar am mai întâlnit de-a lungul timpului și absolvenți de studii de business care au venit mai departe pentru a da un upgrade, să spunem, pe un program de MBA. Ok. Din discuția cu Michel mi-a atras atenția faptul că, din ce înțeleg, merge în foarte multe zone. A menționat țările în care are MBA-uri dezvoltate și vreau să știu dacă poate face o scurtă descriere la ce impresie a lăsat România pe ansamblu. Generally speaking, what impression poate să se refere și la școala de marketing, poate să se refere și la mediul de business și la țară în general. Generally speaking about Romania or about the business school that you met here in Romania, that doesn't matter. It can be very varied. Specifically, I mean, I'm somewhat biased because of my interactions with this gentleman. So he gives me an impression of Romanians in general, and I have a very good impression. This is not good. E prea nișat, să spunem, abordarea. El recunoaște că e biased, înseamnă, deci, poate eronat, în genul de măsurătoare pe care l-ar face pe chestiunea asta, pentru că a interacționat cel mai mult cu mine și atunci impresia lui despre România e venită cumva prin intermediul interacțiunii cu mine. Am încredere în afinitățile de a, să spunem, observa și alte aspectele din But I also trust in your capacity of observing other things, not only things that emerge from a relationship with me. I'm very impressed with the people that I've met thus far. I mean, this is my second visit to Romania, my first visit to Iași. Sunt impresionat de toți oamenii pe care am întâlnit până acum. E a doua mea vizită în România, de data prima în Iași. And I was very impressed with the students that I met both yesterday and today, the questions that they were asking. Am fost foarte impresionat de studenții pe care am întâlnit astăzi, spre exemplu, de întrebările lor, de interesul pe care l-au arătat. In learning about the possibility of the types of collaboration we're looking at. Interesul pentru colaborări posibile pe care să le aibă cu noi.
So we didn't restrict the discussion just to potential MBA partnerships. N-am restrâns zona noastră de discuție doar la MBA-uri, am discutat la modul general despre colaborări. In my portfolio at the Sprott School of Business, I'm also the PhD program director. În portofoliul meu de la Sprott School of Business sunt de asemenea și responsabil de cercetare doctorală, sunt managerul programului de cercetare doctorală. So I was very impressed in talking to the doctoral students here in Iași. Și în acest context am stat de vorbă cu doctoranzi de aici din Iași, am fost foarte impresionat de ei. And the possibility that we could look at joint PhD supervision and co-tutel arrangements. Și am discutat despre posibilitatea de a avea supervizări comune și de doctorate în cotutelă, Iași, Ottawa. The other impression that I got, and this is me and my sympathy for the Romanian scholars și asta are de a face cu simpatia mea pentru oamenii educați pe care am întâlnit. My impression is that they are increasingly being asked to be more research active, yet they are also being asked to teach so many classes. And the two don't reconcile very well. It's very difficult to do good research and to produce good quality research when you have a very high teaching load. And compared to my home, my impression is that the teaching loads here are very heavy. So it's difficult for faculty members to be able to be good, both good teachers as well as good researchers and good corporate citizens doing various community work or work at the university. Administrative work, so that's a challenge. Da, voi simplifica puțin. A constatat din discuțiile pe care le-a purtat cu oameni din zona academicului, din zona universitară, că aici profesorii trebuie să facă nu doar cercetare, nu doar să fie implicați în comunitate, dar trebuie să și predea foarte mult. Deci, ceea ce e greu de reconciliat, ceea ce în Canada nu se întâmplă neapărat, acolo cei mai mulți profesorii sunt orientați în cea mai mare măsură spre zona de cercetare, iar zona de predare, să spunem, joacă un rol un pic mai restrâns, dar aici a fost impresionat de faptul că oamenii de aici trebuie să și predea atât de mult, să facă atât de multe lucruri, da? Se referă la ce pe care am întâlnit la universitate. Ok, și despre țară în general, pentru că trebuie să menționez faptul că pentru români Canada este o destinație pe care o aleg foarte mulți pentru exil, aș putea spune. Cum e România și de ce pleacă? De ce credeți că pleacă românii către Canada? E o opțiune bună? How do you find Romania and why do you think that there are so many Romanians that go to Canada? Is that Canada a good option for Romanians? Oh, I think Canada is a very good option for everybody. I think we are a very attractive pentru toată lumea. Cred că suntem foarte atractivi ca și țară. We're very multicultural. Suntem multicultural, deschiși pe multiculturalism, suntem deschiși. We embrace our multicultural. Îmbrățișăm acest multiculturalism. But having said that, again, I'm very impressed with what I have seen in my visits. My first visit to Bucharest, trebuie să recunosc în acest timp că sunt și impresionat de ce am găsit în România și la București. Am participat la o conferință în zona academică foarte interesantă și am fost impresionat. And my visit to Iași, although it's very early days, I've only been here a couple of days. Și very impressed with the city. Și am fost foarte impresionat la Iași de oraș, da, deși am fost doar 2 zile aici. The tour that Tudor took me on to look at am fost impresionat de tot ce am văzut aici, de modul în care se dezvoltă, de modul în care banii europeni sunt cheltuiți aici la Iași. Am fost impresionat de lucrul ăsta. And of course, the beautiful buildings, and it's a beautiful time of year, the fall season. Clădirile noi, moderne, frumoase și de toamna aceasta sunt plăcut impresionat. In coming to Europe with the history. We don't have the history. Mă impresionează istoria voastră. Noi nu avem o asemenea istorie. Tocmai a fost o campanie de marketing pentru oraș și pentru România foarte bună, dar și pentru Canada, pentru că nu a contrazis faptul că este o destinație pe care I'm also very impressed. Vreau să mai spun un lucru because you commented on my CV and that I have a wide range of interests. And one of my interests is wine marketing. Foarte multe domenii, da, foarte multe domenii de interese. Bine, vreau să vă mai menționez unul, vinurile, da, piața vinurilor. And so 2 days in Romania. Și în aceste 2 zile în România am încercat vinuri românești. A fost vinuri românești, a fost o plăcere.
Eu cred că a fost o compatibilitate foarte bună, fix sau exact pe preocupările și pe gusturile speciale ale invitatului meu. Bine, de asemenea vreau să mă întorc foarte puțin la marketing și să vă întreb din perspectiva dumneavoastră de profesor, dacă, având în vedere dinamica business-urilor actuale, se mai pot face planuri pe 5-10 ani? Can you still think about planning for 5-10 years, given the dynamic that exists in business, generally speaking, these days? I feel very strongly that a planning mentality is essential. Că mentalitatea pro-planificare este esențială. It's important to actually commit to the plan because the environment changes so rapidly. E mai puțin important să fii dedicat planului, da, pentru că mediul se schimbă atât de frecvent, atât de repede. So having a planning mentality, I think, dar a avea o mentalitate de tip planificare îți dă abilitatea de a te adapta și de a răspunde schimbărilor din mediu. Și în unele situații te ajută chiar să fii proactiv în raport cu schimbările. So the time horizons might be coming back a little bit. Okay, deci orizontul de timp s-ar putea într-adevăr să se restrângă, ar fi un pic mai dificil să te duci mai departe. But it also brings out a particular interest of mine and a managerial mindset. We've had this discussion before about effectuation, and I think an effectual mindset allows organizations to constantly be mindful of what it is that they have, who do they know, what do they know, and what is possible. E un concept pe care chiar am dificultăți să-l traduc efectiv în limba română, efectuare sau efectivitate, să-i spunem. Deci e important să fii setat pe a fi efectiv, pe a realiza lucruri. Și asta se întâmplă la nivel de filozofie în interiorul unei companii. Asta este în primul rând important. Ok, vreau de asemenea să-l întreb, pentru că nu o să mai avem foarte mult timp, dacă sunt companii pe care ne recomandă să le urmărim cu privire la modul în care au abordat business-ul și politica lor de marketing. That's a very good question. O întrebare foarte bună. I could answer that somewhat flippantly, and based on new legislation in Canada, it would be interesting to look at the companies in Canada that are in the marijuana business. Cred că ar trebui să ne uităm la ce se va întâmpla la companiile care sunt în business de marihuana, spune el, dat fiind faptul că s-a schimbat legislația în Canada. They're very customer oriented. Sunt foarte orientate spre client. Very responsive to what the market is telling them they want. Răspund nevoilor clientului din perspectivă marketing. But without giving any specific names, I think it's interesting to be mindful of those companies who are doing more than paying lip service to things such as sustainability, corporate social responsibility, în același timp în care trebuie să fim foarte atenți și la ceea ce urmează după asta, dar după răspunderea la nevoia clientului, și la ceea ce înseamnă sustenabilitate, la ceea ce înseamnă responsabilitate socială. Astea sunt elementele care contează și pe care ar trebui să le urmărim la o companie. Și companiile care fac acest lucru sunt companiile de urmărit și de urmat. To the extent that it's influenced our latest promotional campaign for our school. Good business can be good business. Și dumneavoastră face referire acum la noua manieră în care Sprout School of Business se promovează către studenții lor. Sloganul campaniei este Good business is good business. Deci o afacere bună e o afacere bună în sensul larg al termenului, bună pentru comunitate, bună pe termen lung. Ok. Mai sunt doar câteva minute. Două aspecte vreau să vă mai întreb. Care sunt calitățile pe care le vedeți dumneavoastră că ar trebui să le aibă un om de marketing? Qualities that a marketer should have. I think marketing increasingly is about being a gifted communicator. It has always been about să fii un bun comunicator, e din ce în ce mai important lucrul ăsta. But I think increasingly that has prioritized the listening side of communicating rather than the speaking side. În același timp, care a fi un bun comunicator, aș spune că înseamnă mai mult a ști să asculți
da, într-o mai mare măsură decât a vorbi. So it goes back to my mantra of the marketing concept and being market oriented. You have to listen. Deci mă întorc la teoria mea că ceea ce înseamnă a fi orientat, marketing orientat, și asta înseamnă să asculți, să analizezi. What their wants and needs are. Să înțelegi care sunt nevoile și dorințele clienților. Because you won't have sustainable success by un succes sustenabil, assuming what it is that they want, ceea ce vrea clientul, putting products into the marketplace that you have the capacity to build and maybe the only one, but there's been no research to show there is an expressed want or need. Pentru că tu le poți pune acolo și te le poți produce, dar fără să fie avut o cercetare de marketing înainte care să spună dacă e ceea ce trebuie sau nu. So I think 21st century marketers are gifted communicators because they listen. E un bun comunicator pentru că ascultă. And that in some ways they're like houseflies. You know, houseflies with the compound eyes. They can be looking in every single direction simultaneously. I think a good marketing skill. Da, care ascultă simultan în toate direcțiile, se uită, houseflies. It's the ability to be constantly scanning the environment, looking at opportunities. De a fi capabil să urmărești mereu, să scanezi mereu mediul și de a identifica oportunități. And going back to, again, old school basics, matching those opportunities. Întoarce la old school, da? Deci la școala veche de marketing care spune că trebuie să identifici nevoile. With what you know your organizational strengths are. Da, și să rezolvi nevoi reale cu ceea ce poate firma ta oferi. Ok, mulțumesc foarte mult. Thank you very much. My pleasure. This was our time. It was a pleasure. Mulțumesc foarte mult, Tudor Gijie și Michel Rod, specialist marketing de la Carleton University of Ottawa și Tudor Gijie de la Universitatea Alexandria Ancuza din Iași. Mulțumesc foarte pentru prezență și pentru toate aceste insight-uri, ca să folosesc un termen în englezism, cum se spune în România, referitor la ce înseamnă marketingul actual. Mulțumesc și dumneavoastră că ați fost și în această seară alături de noi, pentru oamenii de business, dar și pentru cei care sunt pasionați de marketing. Sper să fi fost câteva informații interesante pe care să le abordați în zona dumneavoastră profesională. Eu vă dau reîntâlnire miercurea viitoare, începând cu ora 20. Toate cele bune!